În ultima ședință a Consiliului Local a fost aprobat, așa cum se știe, noul tarif de colectare a deșeurilor, care include atât taxa de mediu stabilită de guvern, cât și pe aceea de transfer a deșeurilor la groapa de la Girov. În ultima ședință a Consiliului Local a fost aprobat, așa cum se știe, noul tarif de colectare a deșeurilor, care include atât taxa de mediu stabilită de guvern, cât și pe aceea de transfer a deșeurilor la groapa de la Girov. Luni 3 aprilie, municipalitatea a preluat depozitul temporar de la operatorul de salubritate care va transporta gunoiul la Girov. Tariful nou pentru deșeurile menajere de pe raza municipiului Roman. Practic am luat act de hotărâre a Consiliului Județean numărul 46 din 2017, prin care a fost inclus inclusiv acea taxă de 80 de lei care va merge la guvern. Iar astăzi, în jurul orei prânzului, vom prelua de la operatorul de la salubritate depozitul temporar de la Roman, astfel încât începând de sâmbătă chiar nu s-a mai depozitat niciun deșeu menajer pe acest depozit temporar. Vreau să fac precizarea că acest depozit temporar de la Roman beneficiază de autorizație până în anul 2019, însă datorită faptului că acesta a ajuns la capacitate maximă, am luat această decizie de a transfera totul la Girov. Conducerea primăriei studiază modul în care va fi neutralizat depozitul temporar, urmând ca acest lucru să fie stabilit de comun acord cu Ministerul Mediului imediat după sărbătorile pascale. Primăria ar opta pentru acoperirea acestuia cu pământ și vegetație, așa cum s-a procedat și cu primul. Vreau să vă spun de asemenea că acest depozit temporar este ecologic, în sensul în care s-au folosit toate materialele necesare și s-au făcut toate demersurile necesare, astfel încât baza pe care s-au depozitat aceste deșeuri să fie conforme cu legislația în domeniul mediului. În perioada următoare vom studia, în funcție și de demersurile pe care le vom face noi pe lângă Ministerul Mediului, și varianta optimă de închidere a acestui grop temporare. Prima opțiune pentru noi rămâne aceea de a o acoperi la fel ca și pe cealaltă veche. În acest sens, probabil după sărbătorile pascale mă voi deplasa la București pentru a mă întâlni cu reprezentanții Ministerului Mediului și să obțin documentația necesară pentru o astfel de închidere. În condițiile în care specialiștii din Ministerul Mediului nu vor agrea această metodă, primăria va căuta să achiziționeze o mașină de ardere a gunoiului menajer. O altă variantă ar fi transportarea acestui gunoi la stația de sortare de la Cordun, pentru ca ulterior acesta să fie transportat tot la Girov. Dacă nu voi avea sorți de izbândă, vom lua în calcul și alte variante. Una dintre acestea ar fi achiziționarea unei stații care să ardă aceste deșeuri, să transformăm în energie aceste deșeuri, dar de asemenea sigur că în funcție de costuri analizăm și posibilitatea ca în cazul în care Consiliul Județean va scoate până la urmă la licitație și zona Roman, putem transfera către stația de transfer de la Cordun și ulterior doar deșeurile care nu pot fi valorificate să le trimitem la Girov. Activitatea de neutralizare a gropii este una care se va realiza într-un interval mediu. De remarcat faptul că Ministerul Mediului nu a mai aprobat neutralizarea acestor gropi prin metoda acoperirii, ținând cont de exigențele impuse de Uniunea Europeană din cauza faptului că aceste depozite temporare produc în timp o poluare a solului, dar și a pânzei freatice. Este de neînțeles faptul că de ani buni Consiliul Județean nu reușește să organizeze licitația pentru atribuirea depozitului de sortare de la Cordun, care stă închis și gunoiul este transportat la Girov nesortat. În aceste condiții, te întreb de ce Consiliul Județean impune transportarea gunoiului nesortat într-un depozit ecologic.